Ofițerii brigăzii de patrulare pentru testarea sistemului de monitorizare personal mobil este aliniat. A raportat capitan de poliție Sfântul Gheorghe. Astăzi a fost lansată testarea camerelor video portabile pentru ofițerii Inspectoratului Național de Patrulare. Acestea au scopul de a descuraja corupția, de a analiza situațiile conflictuale din activitatea polițiștilor și de a îmbunătăți procedurile și instruirile pentru ofițeri. Calitatea imaginii și calitatea sunetului este foarte bună. Noi vom testa acest sistem. Sistemul ne va alerta atunci când camera se deconectează sau atunci când sunetul se deconectează, în așa fel încât interacțiunea dintre cetățean și polițist sau polițist și infractor să fie înregistrată în continuu. Anterior, vă spun sincer, era foarte greu de a dovedi careva acțiunea angajatului poliției. Deci acum toate mișcările, toate vor fi înregistrate și le vom avea ca dovadă, dacă va fi necesitate, chiar și în instanța de judecată, pentru a dovedi careva acțiuni legale sau ilegale. Proiectul de testare va dura 30 de zile și va fi aplicat de 5 polițiști aflați în misiune. Procesul va fi analizat de către ofițerii de la Centrul Unic de Monitorizare din Chișinău. Acum avem posibilitatea de stocat până la 48 ore, dar cu timpul o să stingem sistemul și o să facem posibil ca să fie monitorizată și păstrată informația până la 3 luni de zile, cum este prescripția răspunderii contradicționale. Persoanele vor fi prevenite că interacțiunea cu polițistul se înregistrează. În cazul când persoana agresivă încearcă să facă careva acțiuni nelegitime, deci noi din start îl anunțăm că este înregistrat, este monitorizat și adică să fie mai precaut și să nu își depășească limitele admisibile. Conform regulamentului, polițiștii au dreptul să închidă camera în perioada pauzei de masă și momentele de intimitate. Cineva spunea fel de versiuni că uite în permanență monitorizat, că vă se lezează careva drepturi. Nu. Din contra, ne simțim mai liberi și suntem protejați. Potrivit ministrului de interne, costul unei camere video este de circa $300. Și după această lună de testări, vom procede la extinderea sistemului, în așa fel încât, cel puțin la etapa inițială, să avem toți polițiștii de patrulare echipați cu aceste camere de luat vedere.